Normal, unde merge, mă? Brigadier Silvic. Haralam pe harbalete. Ce e vreo palete? Dar pune de asta și dă-i foc aici direct. Fii atenți, mișto aici. Hai, mai vedem după aia. Pădurea e... are pădurea lemn. E plină de uscăciuni. Hai să mergem la alte. Calabrita. 2025. Uite-o acolo. Am văzut cu ei. Ce? Hai la pădurea. Hă? Hai la pădurea. Ce ai văzut? Da, uite acolo. Dar ce e, a lor? Da, cui? Cum mă să iei de acolo de la ea? Intră la om în casă. În spate, camata. Se seamă închide. Deci toate ea, nu ia lor toate asta, mă. Șticu. Deci aici stă recepționerul și aici avem toate camerele. Aici, da. După cum se vede, sunt toate închiriate. Toate sunt aici. Avem și delivery. Și aici e. Haideți, domnule, că intră pisica, domnule. Aici, aici. Gata, v-am salvat, că moreați de frig. Așa. Așa, da. Bă, ăsta, ăla acum, până poi mâine. Conești pe ăsta de... ăsta e de rășinos. Așa. Dăm belșug, așa, dăm belșug. Asta nu, lasă-l aici. De frumusețe. Asta e cosmetică. Domne, unde-i, domne? Era încheiat. Hai la mesa. Sărac. Ia miu ea. Ia făcea miau, a? Avem degetele de la picioarele noastre. Da. Înțelegi? Adică, ca și cum voi stați în pat, și noi scoatem picioarele noastre, ca și cum astea sunt picioarele tale și al lui Titi sunt picioarele noastre. Ha? Nu o să se vadă? A, nu vrei să se vadă. De ce, mă, tati? Da, nu vrei. Ha?